Există locuri care îți taie răsuflarea din prima clipă și există locuri de care te atașezi pe parcurs. În vara aceea am pornit spre Grecia, fără să știm că vom găsi un loc în care aveam să revenim aproape în fiecare zi. Și, fără să ne dăm seama, exact acolo am încetat să mai numărăm zilele. Am găsit marea liniștită, pinii care ne-au ținut umbră și câteva plaje pe care oamenii le lasă aproape așa cum le-au găsit. Dar înainte să ajungem aici, am avut un drum mai lung decât pare pe hartă. Am ales să nu traversăm Balcanii dintr-o singură bucată, nu pentru că nu puteam, ci pentru că voiam să ne bucurăm și de drum și de oprire la munte. Am pornit din România și am ales să împărțim drumul în mai multe etape. O noapte în Serbia, încă una în Bulgaria, fără grabă, exact cum avea să fie întreaga vacanță. Uneori un oraș este doar locul în care îți odihnești pașii și este suficientă o seară să te conectezi cu locul și să observi localnicii. Înainte de mare au fost munții. Înainte să ajungem în Grecia, am făcut un ocol prin munții Rila din Bulgaria. Am făcut o drumeție printre cele 7 lacuri din Parcul Național Rila. Aerul rece, apa limpede și liniștea muntelui ne-au făcut să încetinim încă din prima zi. În munți, timpul curge altfel, respiri mai adânc, mergi mai încet. Fără să știm atunci, exact ritmul acesta avea să ne însoțească și în zilele petrecute în Sitonia.
Aveam deja câteva locuri pe care voiam să le revedem în Sitonia și altele noi pe care să le descoperim. Doar că, înainte să înceapă vacanța grecească, am reușit performanța să ajungem cu o zi mai devreme decât data de intrare în camping. Prima provocare a vacanței s-a rezolvat mai repede decât ne-am imaginat. Am găsit rapid pe Booking o noapte de cazare în Neos Marmaras și am revenit în camping ziua următoare. Zilele următoare aveam să descoperim locul care urma să dea ritmul întregii vacanțe. Suntem acolo sus. Cred că e o mănăstire. Nu exista niciun indicator care să spună că aici este ceva special. Trebuia doar să lași mașina și să mergi puțin pe jos. Astăzi suntem doar noi pe plajă. Ce minunăție! Nu era cea mai spectaculoasă plajă din Grecia, dar avea exact ceea ce căutam și, fără să ne propunem, aveam să revenim aici aproape în fiecare zi. Cine ar fi crezut că la final de august găsim o plajă atât de sălbatică și nepopulată la final de august? Bună, Laura, ce zici despre diferențele acestea de turism de masă versus plaje sălbatice, cum căutăm noi? Ce zici? Care-i? Noi preferăm calitatea, nu cantitatea. Da. Nu ne prea plac plajele cu baldachine, șezlonguri, muzică la maxim, prosop lângă prosop, umbreluță lângă umbreluță, gălăgie, urlete, țipete. Muzică, da. Plajă sălbatică, mai greu accesibilă. Da. Cât am venit? Jumătate de kilometru pe jos? 500 de metri pentru unii e foarte mult. 500 de metri să vină pe jos pe cărare prin pădure. Suntem numai noi. Mai vine câte o barcă. Fără nicio rezervare. Fără taxe de șezlong. Cu mere și bere din grădină. O mică gustărică. Poate să fie la noi și
suficient. Bună dimineața din Grecia. Liniștea mare. Uneori apa era perfect liniștită, alteori apărea câte o barcă. Mai veneau și oameni, unii erau în drumeție și se opreau doar pentru o baie. Pe aceste plaje retrase, cei care ajung primii dau tonul, așa că și drumeții au urmat exemplul nostru și au făcut baie în mare la fel ca noi. Apoi, după puțin timp, plecau, iar plaja redevenea doar a mării. Nu-mi ies bani. Suntem noi, încă un cuplu și domnul cu barca. Atât. În rest, liniște și pace. Cum e apa? Caldă, curată, limpede și sărată. În fiecare dimineață lumina era puțin diferită. Marea avea altă culoare. Umbra pâinilor se muta câțiva metri, dar sentimentul rămânea același. Nisipul așa mai brunjos, nu e foarte fin, în schimb e foarte fierbinte. Am găsit aici și eu un leagăn de să văd.
Înainte să plecăm, am strâns câteva deșeuri de plastic care nu aparțineau locului. Ni s-a părut cel mai firesc mod de a spune mulțumesc. Captura de plastice adunate azi. Le strângem, le punem și le lăsăm locul mai curat decât le-am găsit. La început am crezut că vom descoperi plaje. La final ne-am dat seama că descoperisem altceva. Un ritm în care nu simțeam nevoia să alergăm după următorul obiectiv. Poate de aceea continuăm să revenim în Grecia. Nu pentru că am văzut tot, ci pentru că aici ne amintim cât de bine e să mai încetinim din când în când. Există într-adevăr astfel de locuri din care nu te mai grăbești să pleci și uiți să mai numeri zilele. Agios Nikolaos, un mic sătuc aproape de Nichiti, case tradiționale. Marilyn Monroe Să-mi iau un gyros cu porc? Sigur. Sigur. Avem aici musaca grecească și pastițio. Fel de lasagna grecească, așa-i? Nu. Cum îi spun? Cum îi se pare? Pastițio. Bun. Credeam că asta era cea mai frumoasă parte din Sitonia, până când am descoperit un loc unde nu doar peisajele, ci și oamenii aveau să ne schimbe percepția. Sitonia încă ne pregătea câteva surprize.